Bună seara, vrut mulțitori și gini ne aflăm la Altă Mobeti, cum adrăm Cafi Joy. Joy este mi hârsescu că am oaspită Maria Bara. Gini viniș, Maria. Bună seara, Alexandra, și bună seara tuturor aților țin ascult în ved tără seara. Care Mi sunt hârsescu. de aclimarea țin fețet. Și noi ne hârsim mult că ți aflași și oare să gini să zburăști cu noi. Mare Tați, carau, dai mă. jasti dar și un Mari Harau, tați că avem multe întrebări zburam tre din noi. Avem multe întrebări, maxusti lucruri ți la drași pe tu lumea armânească. Asta va fi tema centrală țin avuharii și va să zburăm niham de producerile tale, care fură mult de si masiva, să zburăm mai multe, să vedem cum fu lucrurile tiali. Știi, proiectele niham va ma zicem științifice, mai mult de xari, toate limbile camaniți. Ama noi, ca de cafeoară, ahurhim cu întrebarea desi vrei să ne zici să-mi dau zboare de taifa ta, de ești, De soie. de soi. De soie him de la bara, cum îmi zice numai. Eu îmi păstraie numai de fetă. Mhm. Baranile sunt de soi de avdiliați, de proia. Și de partea Alemaniei, hem de la farmacie, de Megala Livadia, de la livăzile de paicu. De Mhm. me, una parte pindean, una parte grămustean. La Dunai daule. Asta și mult scurtul. Mult scurtul. Și mindescu că ti dauli, cu dauli, zicem, ti dauli ai vreri, mindescu ti dauli părță. Ti tuti am vrere, ti daule am vrere, crescui în casă cu papanii de partea al tatii, și cum ea dătea la armâni. Și atunci, singur, că grailul de avdelă, grailul pervuliat, este pruian, m-ați mi-a papă, avdeliații și pruianile, că sunt vețini, nu știu ce așa cât ghine. Grailul de avdelă era mult, ca să zic așa, cam aproape, mă după aia fugeam și la părinții de partea ale mamei, ne duceam acloții verli, când aveam adiche de la Sculio și actare, și acloții de până turnam acasă cu alte zboare de la Grămusteni. Și le minteam niheam așa. Și cum era când îl Învățai și minteai? să aleg niheam. Era mult umșat, că ne-aduc aminte că mi turnam de urzicendiu este și de-a păpânii de partea ale mamei și totul soia acolo era. Și veneam cu zboare de acolo și zburam cu papul, ziceam, nu are cană în casă. Și papul scârtea și zicea, ai cană și cu vălul, nu știi zis vârnu? Dar era. Și de-apoi le duceam și ca nic, când nic, le ducești să le alegi una de alantă și le baza ți le lipsește atunci. Care vă zic că La lanță, grămusteanele zicea iara, așa. care vă zic că ți alegeai zboarele după iuiește, după acele cu care zburăști. De partea cu eram, de la care să eram. Asta este mult umșat că îmi pare că nici am tot așa dragi și știi apriduțările tale, am aninti să zburăsc de apriduțări. Vreau să te întreb, nici am de lucrul la tău, tu secția de radio. Când o fu și cum fu tine ațel chiro? De la Hurhită. Am făcut la Radio București, la Radio România Internațional, secția armânească, tu n-auziți anul, primăvara. Și de protăzou de primăvară, trebuie să de marțu. Și fu mult, eram mică atunci, eram mică la facultate, eram mai mică de tot parea, de acolo mi-a rămas și părnoania, Nica. Este nici-am paraxin andar, se spune Nica, zic născânță, ți știu. Și acolo ți fu nici-am cu limba, că zici. Eu, acolo aveam mai este două grai din casă, că zic oșiții, acolo aflai și alți armâni, vârgăreani, sârbeani, și avea alte zboare, alte soieli, zicea, și avea niheam, saligea niheam, și multe ori și-a râdea și zicea, nu e și. Până când din după aveam la liceele, ziceam noi, Nicolae Celea, ți era fărșirot, și el spunea, nu, care să zici și așițe, și zic că ți-ai de vdelă, și zic că ți-ai de acolo, și îi băga pe radă. Și n-ai mamșat era că atunci tu prosii ani, bâna paplu, dumliartul, paplu de partea altate, paplu Iancul Bara, și el asculta ca fi seara, asculta emisia și când ghineam acasă, era cârtit, dai mă. Nu le zisești ghine.
Văzut ca fărșiros el zățeți acloții. Ți vă drăcelea, vă dră fărșiros toți. Cum le aligeați zboarele, Delișa? Nu le aligeam, este ideea, este una limbă, nu prinde să zburăm ca să un cum știe de hoara lui. Vă zburăm armânește, vă băgăm de ca să ună hoară, toți armâni him, toți armânește zburăm și care zbor să se spare mau ei de sit, ațel valbați. Mamă, cum o sună, cum e ritmul la limbă ei, cum ți ghine la ureacle, mă ghinezi la zițeam eu. Mult interesant că găsești de ritmul la limbii ei, dar că când o zburăm noi, ne-ar masi tu minti că, sigur, a voi la secția de radio zburați de tutti temele de bana noastră de azi, care vă zic că nu mași de lumea asta armânească, zburați de partea politică, de economie, de finanțe, de tot se poate să se zburască azi. Era o emisii complexe, este o emisie, sunt 3 emisii pe zi, sadarăninga, la Radio România Internațional. Și asta vă zic că lipsește căftare zboară, tu este noi concepte, noi termeni, lipsește aflare și pe armânești. Prindeți, bați zboară noi. Nu poți să armâni cu ațele zboară vechlițile, știai și ahântul. Nu poți dănăsești sau aș 100 de ani, nu? Asta vreau să te întreb. Cum vezi tine neologismele? Cum intră ele tu limbă? Cum le alegi limba? Care neologisme care intră? Neologisme care nu vor să intră? Nu le aproache limba? Doar de pe hurhită, eu zici, eram la facultate, eram studentă. Doar zăcoșiții, că ți bânăm tu Românie, bânai tu Românie, mă multuie. Ma eram tu gărții, vă ziceam, eram nica la panipistimiu, eram fititrie. Că ți ațele sunt zboarele de pe limba cratului iubânez. Amatora prindes-li ei și așa niheam zvezi cam cât internațional. Ma erai tu Macedonie, cum vă zicea, eram la universitate, eram la facultate. Tot ploienica, să aproape, ca de internațional, nu? Faculty, university și acele lucruri. Și mă îndoiesc că este calea ți lipsește să luăm. Mi-aduc aminte că aveam o adunare cu oaspeți de Scopie, de la radio și de la televizie de acolo, tot secția armânească, și băgăm oară că aveam multe zboare noi, de pe economie, de pe politică, fără să zburăm un cu alantul, le scoase mie de iasoie. Și mânduim, așa să spune pe anglicești, așa zice pe franțuzește, și zice pe alte limbi, mai zburăte, mai mări limbi. Și atunci le luăm niheam și le dăm niheam buiau armânească, vă zic așa. Și mânduiesc că este nu-i zori. Și tu gărții, mă zici, universitate, tot va te duchească oamenii. Nu e atât necunoscut zborul, nu? Așa este. Și zicești că este și procesul ăsta de armonipsare, nu? De cum aproape limba un zbor nou. Și îmi dădești una paradigmă de zbor mult armonipsit, ți este te ciudei tu gărții. Zborul este, va trebui pe tine să despre armânești, zborul este pe română intersecție, adunare de căiuri. Zic-te de zborul ăsta. Conciliare de căiuri. Bine, sunt mulți armâni, îl zic Stavrandonie. Stavrandonie este de pe Gârțești, este clar, limpid, este de la Stavro, Cruții, Dromos, încrucișare de căiuri. Zborul când o lua de una ureacle gărțească, zic și una ureacle ți știi gărțește, este mult alatos. Nu-i bun zborul, știi? Ghina, este intrătul limbă au aș mulți ani, nu știu să spun doar când, poate și 100 de ani și așa, și oamenii așa cum luau zăra, așa cum îl duchiră și îl zăsiră și armase așa. Mai este spații tu multe limbi. La noi avem multe paradigma și la verbe multe. Luăm verbe de pe gărțește și le tricum armânește, le tricum așa cum duchiră armânile gărțească, au aș 100 de ani, au aș 200 de ani și care știe când-o. Grăpsescu. Grăpsescu este de la grafo, de pe gărțește, măsirasul luăm de lihia cum lipsea, va ieșea de paltul soi, nu va ieșea în Grăpsescu. Lipsește să zburăm așa, cum să zic eu, să ținem gramatica gărțească, dar noi avem armânească, nu avem gramatica gărțească.
Știți, este alatul si mă vrei să ți li vezi tu multe limbi. Și este multe limbi, ți le zboară de limbile veținii, de limbile mamări, și atunci le bagă și le îndreg tu limba lor. După trec ani și ți sunt buni și așa zăți, își dori. Ама пантусони нещо да си ясти дали хе уналат, gini, este una lată să tața că va Bine, hima să ștai mai mult de limba lantă, va ți și alte turlii. Ama este și ca una turlii de să lua prox zborul și să lua darea tău. Și este, lua tău, îi dai buiaua ta. Îl faci ta să-l duchești sa tău. Că de-apoi nu scânte zboară care vezi că iasti de ațeară, te ține de lantar, de ține te ciudusești să avri. Cum o și ți este ea cât ormânescu, ea este ea cât gârțescu, românescu, care știți, te ciudusești că nu este și. Și are și caie, am obțit că, doar nu știu, n-avut oameni de gârțești, nu scărtească pe mine. Ama este putem să zicem cu iții mileti de-aua de Balcani, că ți întreabă unde se avre voi, pe limba voastră aveți zboară turțești. Ioc. Ioc, e. Asta este mult a tău. Este mult șatuiți limb, care zboară ți par ahât uidisite de limba ța, ama nihea mascavță, vezi că este de la vițini, nu mai știu limbile să te maniți, tu limbile mări. Tu limbile mări, sigur. De pe limba engleză m-a să scos toate latinismile țărmaniți-vă aici. Așa este. Ai și alte paradigme de zboară ți sau hari? Ți sunt așa te ciudii, te minduiești la altuțiva? Nu. Tora nu știu să zic așa, ți are multe zboare de actări, mă vă să le alezi. Nu inticnește și să zic tora zborul. Timini în paradigma prota oară, fumare ciudii când avzi multe zboare, învițaite multe zboare armânești sau mulți ani, că originea lor nu este de turțeaște, cum minduiam, ama este de persană. Nu? Cum avem zboarele ahapsi. Ahapsi este de persană. Ahapsi, hăpsână. Și sunt multe actări zboară care vin cam de largul, intrare pe cale turțească, pe turță, zicem așa, ama originea este manapoi, este tu limba persană. Asta este mult umșat, nu știam, și mine. Mi pare mult umșat așa când acați te minduiești la limbi și la ți-și aleg iali și la ți-a dare iari și minduiesc că asta este una temă, e una minduiare, ți îngracă multul, maxus când o adari aduțeari. Când o treți de pe una limbă pe altă limbă, un text, un cântic, un carte. Vreau să te întreb de prota a priduțeare ne-a avut multă hari, ti Niclu Amirăruș, nu? Le Petit Prince, de Antoine de Saint-Exupéry, ți l-o adusești pe armânești de adun cu te de cal, cu Nicuchirul la tău și cartea este mult ahorgia, nu mai știi a priduțarea mult umșată și că avem și Niclu Amirăruș pe armânești, am mai este umșată și ea ca obiectul, ca lucru. Zără mai mult tot carte. Tora, după este că ziceai te zboară mea și Amirăruș, Amiră, este iene de la zborul Emir, nu? Pali, un zbor vechi, un zbor de persană pentru Sony. Niclo Amirăruș este o carte ți mine merisește cartea mult. Este o carte de ficiuriță, mai este și o carte mai mult de mările, mai mult ca de ficiurițele. Și aflăm aflăm un mare colecționar din Niclo Amirăruș, care și scutea tipusea cărță pe limbi niți, limbi mapțănavză, teama și limbi mări. El prota scutea pe limbi mai niți. A este carte. Și avea un lucru țin mult un arisis, cadurile era cadurile originale a autorului. Și atunci zicem, ghine, cu stusi mult supărați și actare, am zicem că tot va să adrăm un lucru pe armânește, te armâname, să lo adrăm duchească, să intră ceva, să hibăt un aradă tinisită. Și este că de lihea cartea intră, o trecum pe armânește și o băgăm tu a este aradă a cărților mult puțin trecute pe limbi puțin zburăte. Și acum mare ciudii când ne luară, ne petrecură hăbări de America de Sud, de multe craturi, de Hispanie, de nu știu eu, și ne căpta cărțile.
Și nu duceam ți sfații prota zici, doar armânia cloții, ți sfații doar armânia cloții, să aflară. Nu era armâni, a mai era oameni, avea mare mirachi ti carte și vrea să vadă cum este cartea este pe mai multe limbi. Și le-a adunat toate. Tățea că Nicula Mirărâș este una din mai produsi cărți în Minduescu, deși nu alătăsescu. Și vahiari oamenii vor să aibă tuti apriduțele. Sunt colecționari, le-au tot arada de cărți o au. A este Nicula Mirărâș, adică este una carte mult originale. Mult obșată, cu cadrurile originale. Maria Zână, care vor să încupără cartea asta, ține Mutrescu. Cum putem să drăm? Noi petrecum cartea este, sărună o aveam la un librărie, tora nu știu de se mai are, știu că le avea vindută în parte, te-ați edit gărții. Ama, cum ți schiebă-te, toți care vor carte de este, noi mai avem născânti, poate să-i îngrăpsească în dreptul pe Facebook și atunci vă lăpit eu. Cartea față vârzații euro, și ceva, tora nu știu de câte iu vagenă, câte iu lipsește să lipi trec. Ți sunt de România, de București, știu că are născânti cărți la Suțată, nu știu de se mai are, nu mai are, tora după ești 3 ani de cum niheam în parte unde alanto, nu știu ți sfații. Am apos să îngrăpsească țăia. Poți să îngrăpsească în ea și atunci putem să întrețem să petrețem cărții. De eu ți de sunt. Poate să de America, putem să le petrețem și acolo. M-a putut să petrețesc America de Sud? Mindescu că spate. Clar, mă n-am să petrețem, nu rizori. Așa este. Vreau să ghivăsesc cu zicem, una parte ți ne-ari haritu tuti limbili și mi hârsesc mult că pot să ghivăsesc cu șpie armâneaști. Du-te așa. Ca să ne deschidă orixa te ghivăsare. Du-te așa. Adio, ți vulpea. Ia misticolo meu. Este mult ulișor. Maș cu inima poți veți ghini. Ațația în greacă naima multu, este nivizut tiocli. Asta este una din naima cănăscutile de împărță din Nicula Mirăruș. Și vreau să întreb cum fu lucrul pe partea de apriduțare. Tațea că pare că limba este ca a ploua și pare că nu are ceva, zicem, complicat, ceva ți nu poți sluziți, ama este și mult poetic, niheam ca metaforic și are una dulțeame. Nu pot zic că avea problemă la Nicula Mirăruș, că cură cartea mult ulișor. Am avut să-i îngătan niheam la metafore, cum zicești, va să-i îngătan niheam să scoți turmegdania ația ți vreo zic că e autorul, să-ți duchească ația de lihea. Aoații, pot zic că m-aș fură născânte zboară, eu mi-închidicai niheam, cum v-a zis baobab, pe armânește. Baobab, Și mai aveam născânte de hătări zboară. Mașițe, pot zic că nu voi mare. Și cartea este și niecă, este malișor. Alantă carte, fuma mare. Asta sigură. Care este procesul tău când ai, ziceam, dau turlii, cum poți ziți un lucru și nu ești țănica sigură care este mai bun. Minduiam și la îmșata replică cu a dare în un cadru, îi disemnează în ceva. Cum ți alegi? Care e mai bun? Este câteva oară, eu le îngrăpsesc, le trec pe armâneaște prota și de-apoi, nu știu, zic, după născânte frânză, nu știu, treați o nățuie iahtare și le iau iară înapoi, le mutresc cu iară. Și după iau cu alte idei. Și le mutresc de vreo 3 ori, 4 ori, și ca o oară în alte idei, ca o oară mi se pare că e mai gine altă soie, și până tu soni tot nu iase n-ai mai gine. Că n-ai mai gine, e după ți le scoși. După ți te pusiși cartea. Am numai dar va să la șarhati. Mă lași niheama și una frânză mă sotresc permâneaște și după o lași una zu dau și ghivăsești să pali, după băți că vrei alte zboară să-ți, vrei alte soie sușuți, mica măghine vrei să scoți. Și pe mine este în greacă multul, am îngrăpsesc cu ceva armânește, am zburăsc cu armânește să fiu sigură eu că va-mi duchească toți armenii, va-mi duchească și aței de Tarbeni și ei, va-mi duchească și aței de Macedoniești, de Gârțiești, de Vârgărești, de Iuții doi sunt. Că nu voi să se aleagă. Te-ți vrei să bag zboară de
cam multihori, cât putui. Nu pot să îngrăpsesc cum aș ca ună hoară și o vără hoară ți nu știu. Mă gini, să băgăm tuti, să vedem că este limba e mare. Și după zboarele să aleg. Eu vă bag născânte zboară, tine vă baza alte zboară, altul vă scoată alte zboară și ele să aleg pentru să nu se înțearnă, e ca farina. Care v-ați că lipsește să zburăm cât mai mult și să îngrăpsim cât mai mult și a s-ar mănățiva, nu? Sigur. Mà nu zburăm, mà nu îngrăpsim, de vă ia să zboarele, țele nu cad de peniori. Așa este. Tora deftira carti, cum zicești, este mult mai mare. Eroile spusiți, pe original Tainted Heroes, romanul ali Cornelia Golna, l-a îngrăpsit pe angliceaște tu original. Tora este un roman, totuși ți-l găsi cu mare mirache, tațea că nu mi-așteptam să zved una carte, una hilie atât bună, ti lumea românească, ti noi, ti cum minduim, ti cum him, ti duchere avem. Nu mi-așteptam să ved așa un roman și m-a că este un roman, nu este un poemă, ni un cântic. Ți-ți avuhari la carte? Tot merisi. Am zis în multe ori, la toate pristăserile de carte ți le avem fapt și pe Zoom și pe live de-apoi și ți zici daima că prota am dacă vății cartea, nu putui să o las de mână. Mă luai așa mult, îmi îndoiam, care știi tora care este, diu să află, ți știi termânami, nu-mi părea că este termână după număr. Cornelia, zici, care știi ți este? Golna, nu știam numai. Și după nu puteam să o las de mână și când o ghivăseam, nu i nas pistipsescu. Vedeam cartea ți-au, vedeam pe armâneaște, că o ghivăseam anglicheșță. Și zici, va mea lasă, nu va mea lasă, eu voi cartea este, o voi pe armâneaște. Așa îmi pare că lipsea, și uidisită. Și după aia când îi îngrăpsim, îi spus că tot de îngrăpsi, bărbatul meu, îngrăpsi și zise, nicuchirea mea vrea să treacă pe armâneaște, vrei? Și după zise ea că când o ghivăsia este zboară, zise să-ți plângă, să spune bărbatul, nu știi, ți are de plânge. Mindescu că nu s-a aștepta să ajungă cartea. Nu aștepta să că e bună, e urâtă, e tare, merisește. Nu aștepta să vină unul și să zică eu voi să tornă pe armâneaște. Ania că este limba cartei, că poate să bă trecută, iți limba vrei, este și pe limba română, poate să bă și pe alte limbi, și pe gărțeaște, este mult ghimit, oamenii ți nu zbură pe armâneaște. Amania mi se pare că, adică și cum zice, și lumea armânească este acolo atât mușat zugrăpsită, că ea mărtie să nu zugrăpsești, să nu pe limba armânească, că tot e lumea armânească. Cum fu procesul de lucru eroile spusiți? V-au spun și cartea asta. Cum fu procesul de lucru de eroile spusiți? Că este un alt turlei de carte, mamari prota. Altă soi de carte este, altă soi de îngrăpsare. Gine și eu cu chirolul și de-am mai greu atunci, nu pare aveam și atât mult chiro. Și până Sonia, ți fu greu, Cornelia îngrăpsește mult poetic. Are născânte zugrăpseli de fise, de chiro, de cum sunt uneori, cum de pun oile, cum mohtare, le dar atât poetic, atât mușat, eu nu fiu și atât poetică, eu le dau cam în dreptul, cam vișor așa. Și mi cheamă greu. Și doar ți s-a dar născânte, le treceam de una parte și ziceam, este vă dar mi cheamă Manclo, și după le luam pe Arada și Arada și le scoși în cap pentru Sonia. Ea ne ajută mult. Gine, la carte ne ajută și mama, era cu mine și mama ghivăsea cartea când eu treceam pe armâneaște, când betiseam câte un capitol, eu ghivăsea. Și după aia mă mult ne ajută și Cornelia, după ce betisi cartea, vrut să o vadă pe armâneaște. Când ea îi zicea daima că taha nu știe armâneaște. Și petrecui, sigura. Cu multul ghini că avea născânte lucruri, eu nu le aveam duchită. Lipsea unul să o zic tu frânza țea de pe it, ea lipsea zic și tu frânza alantă și tot așa erau născânte lucruri ți le avea ea acolo ți băgate și născânte nu le aveam duchită. Am duchi că ea știe multul ghini armâneaște.
Mi-a drăși și născânti corecturi și născânti ori. Ti armânești? Permânește. Nu, e asta stipsescu și zici, de poate și la prestăsările de carte aveți angătan, știi armânește, afirism. Ea bână cu limba armânească, știi? Și mi-ndescu ca este. Ea bână mulți ani cu limba armânească și armase acolo iuvatul mintea ei și de apoi când o hrăpsit, înșina foarte zăpășiți, o scoase. Ama poate. Cum fu, tu eroi răspusiți și mine duchi că care multi, zicem, registre. Ai, cum zicești, risogrăpsări de fisi, ama ai și una parte de scene de alumtă, ai și una parte istorică, avușan anghis tindreți niham și pe partea istorică, și ștai, zână niham de ți zburaște cartea și cum te îndrepsești pe partea istorică de se avea în anghi? Nu aveam tiți seama în anghi la partea istorică, ea zburăti acel chiroțelu. Știam bine, Cornelia îți documentă mult de carte, ani Arada, căftă pe arhive, căftă multe documente și pia este documente, ea au îngrăpsit cartea și da dun cu istoriile țiliștea de acasă și cu toată istoria a soiei, a ei, a papsului și așa. Și de-apoi, din partea de istorie, sigur, era limpid. Câteva oară aveam, poate, ziceam, născânte e multul, zici, probleme sau actare greutate la traducere, că se zicea anglicește când zburăși, să zici Greek. Și doar eu nu știam acolo Greek, vă zic că pe grățește îmi poți zici Elines. Am altă soie este Elines pe grățește, altă soie este grec pe armânește, altă soie este grec pe anglicește și atunci lipsea să aleagă în cheama este. Erau născânte lucruri magneța și țima minute, ama este pentru sonile limpizii cu ea. De istorie știam, nu era vreo lucru ți zic că nu știam, ama mi-a risi cum o băgă. Mine mi-a risi mult că ea în grăpsia este carte mult neutru. Nu ține partea vărnoi din carte. Este istoria horilor armănești, sădit Chirolul 1900-1908, din acel chiro când Balcanul avea hurhită smintească, când o merărilia otomană era tubitisită, zăcoșiții, și spreazitul 1913 s-a spars merărilia otomană și atunci avea hurhită toate mintăturile. Că se zduchea că va scada merărilia, a că țară, Gârția vrea să ia toată partea țea din nordul, Vărgăria vrea să acață și a născânti locuri, Turcia nu vrea să lasă locurile, România avea petrecut sculii românești la armânile de Balcan. Era o mintătură mare tot acel chiro. Și atunci armânile era, anamisa de toată mintătura este. De care parte schimb noi? Asta era întrebarea pentru Sonia. Schimb de partea greslor, schimb de partea vărgarilor, schimb de care parte schimb? Și asta era, tu carte este mult umșat zuvrăpsită. Azi oamenii zic mult ușor, este albă, este lai, armâni greți, duri și bitisim, români și greți și bitisim lucrurile. Nu are actare albă lai. Lucrurile armânescu, ca delihia, este mult mai chindisit, zicem așa, are multe nuanțe, sunt multe elemente țin greaca oații. Și prindeți le că mai este. Și eu mi-ndescu că ați bănăm cu papa în casă, cu ușile, ți vine de acolo, ți de Gârție, de Macedonie, poate că știm de istoriile lor. Alanță care sunt umaniți, poate să stoarnă câte cărți, câte aușli ținica bânează și știu. Și câte cărți este mult ghine. Că doar a trecut 100 de ani, de a fugim de acolo, aproape 100 de ani, nu? Țin părușania mult omșat, este că câte oară are apofasi, ți le adră unde păpânii, careva de taifa ta, ți nu fură 100%, zicem, apofasi de minduiare politică, ți câte oară fură apofasi și de contextul, apofasi de legătură cu un om cu alantul, cu madara alantul, dar știi, este ceva multul
uman, zic. Este mult ca Da, noi. este. Și noi nu putem să luăm născânte apofase și să zicem, luai azi un apofase, este naima bun și 100 de ani m-a mânat, tu să ne poți să laviți apofase lo maia, știi? Nu ne azi tare lucru. Iei un apofase și cum minduiești tine, atunci și cum ți se spare, și cum le vezi lucrurile. Nu poți judița, este greu să judița câte lucruri. Cum fu apropiată cartea? Cum o duchești? În dreptul zic că așteptam mult o critică la carte. Fu apropiată mult mai bine decât o așteptam. Avem Gine, pe lângă că fum că eu scoși cartea tu Jenghiți, tu Ienar, îmi pare, înainte de pandemie. Înainte să hurhească pandemia. După vine pandemia, cum vă ziceam, griplu. Și ziceam Maia, griplu de la 1918. Și vine griplu și ne înclisi în casă și nu putem. Mă dărăm două peste serii, îmi pare, pe Zoom. Am altă soie este pe Zoom, altă soie este să te aduim cu omul, să zborăști, să știi. Anul este fețim de astă veră, fum Constanța, fum Tulcea și București. Constanța, voi să zic că eu, miciu, dusi, tu bana mea nu aveam văzut ahtare lucru, vineri 100 de oameni era, cam de 100, nu știu, să aveau umplută la Muzeul de Arte de Constanța. Vineri oameni și de alții că să bați de Anvărliga, Tulcea, tot așa ți Tulcea, e că să bămanic de Constanța, nu? Am așa acolo vineri mulți oameni, încăpea sala, era mulți, vârf 70, 80, era și acolo, era ca baia. Și cu mare mirache de carte, este merese. Mare mirache de carte, o luară, o încupărară, cartea era o ascultară, o vrură. Știi că îmi pare că în cafe unde ei știa de acasă vreo istorie și o aducea cu ațea de carte. Și eu am acasă, știu de acasă un pap ți are bănat ahtare istorie cum este tu carte, știu și alți soți armăinți au vreo pap ți are bănat ahtare istorie și tot așa și mă să întreg de unde alantul, ca să unul are vreo pap, vreo strepap ți are bănat ahtare istorie, ca ți-el era chirolul. Și atunci asigura că o ia cartea omului și o ghivăsește și du-ți aminte, ți-i spunea Maia, ți-i spunea papul, ți-i spunea nu știu care Lali și tot așa. Și este mult umșat. Este mult umșat că mă îndoiesc că oamenii să află tu cartea este. Și te-ți-a avut o succes epitihii. Și mai mult o să află tu ea când tu este și pe armânește, mă îndoiesc că are și angreacă și asta. Și ți ghine, care zburaște armânește și poate să o ghivăsească armânește, mă îndoiesc că cam mult vă oprache. Eu zic că e mai aproape de inimă pe armânește. Sigura. Tora cartea, tot așa, cei care ne mutresc cu care zvor sau cu upără, vă băgăm de la armâna imediat un comentar, eu pot să da comandă, este și un frânză de Facebook și se poate. Este frânza de Facebook, care de nume Eroile Spusiți, îmi pare că este legat de profilul meu, eu nu știu cum așa. Și linkul acela este linkul de la editura de Olanda, eu scoasem cartea și acolo ți îndreptul, e tot așa, cum zici, poate să mă întreabă și mine îndreptul pe Facebook. Și să nu vă cărtiți mas nu apândisesc cu una și una, că nu pară mă tresc pe Facebook. Avem una întrebare de la Flori Costa, zice, de ți Văsălie vineri n-ai mai multe căftări de cartea Eroile Spusiți? Deci Văsălie. N-ai mai multe, le pot zic că le vindum acolo, eu avem părăstăserile de carte. Că eram dinainte cu omul, cu ghițitorul, zicem așa. Am vineri după Judit Gărția, avem căftări, avem Judit America căftări, fu greu cu Petrițarea, am Petrițem și acolo. Dit Macedonie, nu vineri căftări, nu știu zic doar asta, dar nu vrei să apes să spun eu. Îmi pare că n-ai mai multul și n-ai mai gine să vinde cartea când o zburăști om la om. Când o tituți acolo. Noi, tora că fețim mai este părăsteserile, fețim tu României, vrem să vedem să îndrezem ceva. Și tu Macedonie, fețim părăsteserile de carte și Belgrad.
la adunarea ți-o avem, nu are mult chiroaua, vrmes, la Pen Center-ul Armănescu, Izdisclisi Pen Center-ul Armănescu, din Belgrad, este o adunare a celor ce îndrăpsesc pe armânește. Și acolo facem o părăstiseare și acolo fă mult mușată apropiată. Și vrem să ne-am cu ea și tu Macedonie, și tu Gârții, și tu Arbinișii. Vedem, avem tăxeri, Arbinișii, vedem, din Macedonie avem tăxeri. Ți vas zică că ți dădești chirolul ti este dau proiecte mult umșate, că maxus ti roile sposiția sunt multi sihăți de lucru. Cât se ți păru că în greacă s-a pridut cărță de limba armânească, voi zic. Minduiescu că la eroile sposiți îmi pare că este o carte de istorie. Eu vă ziceam că poate că nu e de Alihia, nu e sustocă pentru să nu e un roman. Eu zic că este o carte de istorie termeni. Și minduiescu că ca fiul din noi lipsește, zghivăsească este carte, ta să chicăsească niheam cățehim iuhim, cum ajung să mă iuhim. Să ducim niheam ardețimile. Și de-apoi Niclo Mirăruș, că este, mi se pare că mă să îngrăpsim ghine, este mult umșat, îngrăpsim poezii, îngrăpsim, la romane permânește, noi nu avem atât multe, avem nuveliniți, avem istoriiniți îngrăpsite, romane nu avem. Dar poate sigur, este permânește, era un carte tiniț, trecută permânește cu surina mea, de Mariana Bara, și ea trecu Alice, cum era numai permânește Alice? Patimatele ale Alice, Patimatele ale Alice. Vasilia... Așa, tu Vasilia Ciudeilor, nu știu, tare lucru. Mult și a trecută permânește și aceea este un carte tiniț și mi-ndoscu că masaia ahtăr lucri tiniț, poți să le lighivăsești și atunci armân cu limba armânească, cum este Cornelia, că nu zbură armânește de pe mămânat, ama ea limba o avea uștea. Și asta în greacă și aia este lucru. Și că nu avem cărți îngrăpsite pe armânește, ce să drăm de pe aia? Mai să zburăm la cafine? Și așa e ghini, putem mai mult. Și așa e ghini, Mă ghini greu. Ora că găsești de cărți ti ficiuriți, vreau să te întreb, Nișam, că știu că fuși te un scurtu chirominduescu, dar scaliță te limba armânească, când o putea. Și vreau să te întreb, ți minduiești tine că lipsește adrarei, dar să uținem limba. Minduescu că Nișam apândăsiști, tața că găsești de cărțile este ti ficiuriți. Aia este cărțile în greacă să îngrăpsim, și numai că să îngrăpsim doar poezii, strițem romane permânește ahtare, am și să îngrăpsim un colant. Tine vrei să-mi dăți ceva, vă îngrăpsești pe WhatsApp, pe Viber, pe ți vă îngrăpsești pe Messenger. Poți să îngrăpsești să armânește, și cum știi și atât cât poți. Este mult umșata este și niheam cât e niheam, de-apoi sadavga este și o țin ei limba și este o țin ei. Ama ca să ajungem până acolo, îmi pare că în greacă mult o schimb pirifani. Ația pirifanie nu văzută urât ca naționalism, am ația pirifanie mușată. Câți să n-arșunăm că him armeni? Câți te arșunezi cu părinții iată, te arșunezi cu soia ta? Nu lipsește să n-arșunăm, lipsește și simt pirifani. Aia este him și e ghini că him așa. Și atunci mă schimb pirifani ca fi unul din noi cu aesta, îmi pare că vă ținem limba și azi putem să ne amninte și nu vă năstinzăm ahălișor. Așa lipsește adrare și mindescu și să hurhim de niți, vahi. Așa, este borgea părinților, a păpăinilor, niții masnuile zburăși să armânește, de vrei să înveață. Mă că tine te torni cât ei își lăgrești pe limba cratului duhii, de vrei să grească aceea, să toarnă aceea armânește. Eu am cunoscut, am oaspeți în casă zburără altă limbă, limba cratului de eraș, după când o crescură își duchiră armâname și să-și țără cât armâname și acurhiră să înveață armânește. Și tot răzbură scutilea harau armânește. Cât se schibă ațea arupeare? Cât se nu schibă de prota? Niheam cam azori. Cum poți să dari când vrei să înveți? Poți să zburăști, când ai un nicul, zburăști să armânește. Ce zori veți?
Așa Moți este. iubănăm to Avstrii, am oaspeți, to razboresc cu ște alti mileți, nu? Am oaspeți de alte mileți, în casă zburăsc cu limba lor, nici li sfug la sculii, zburăsc cu germanichește. Se stoarnă acasă, iar ei ușuță pe germanichește, mă ții uțând pe limba lor. Avem soț, el este rus, ea este ungaridă, zburăsc cu de-adun germană, nu? Cu nici ca fi un zburaște limba lui, nici un polantul zburăsc cu germana, am cu părinții, cât șuță cu măsa zburăsc cu maghiară, cât șuță cât fensul zburăsc cu rusește. Este imșat și știu de unul oară 3 limbi. Ali știu că le zburăsc cu. Așa va hibă și cu niții, pe trebuie la scurie, vă zburască limba cratului de hitine. Vă se intră în casă, vă zburască armânește, ți-a dar, mă, că tine vei bânduri mași armânește, ți-a dar, v-ați ritorn armânește, pântă sunt. Și să nu se ritorn armânește, care își născânță de actărții nu vor, vale, vale aibă în cap, vale rămân în cap. Vale rămână cum i-ar masă li Cornelia Golna. E, vezi? Tini când fuși dascaliță, ți fu zori, ți fu lișor si înveți niții armânești. Mi-a mult, că mi-a risesc cu niți, eu luai niți de la prota clasă până de patra clasă, era de naima mare, mi că avea 9 ani, tare lucru. Și era ca fi unul cu câte o idee, cu vârzborul avzăt de acasă, vrea să știe de să știu. Era mult. Și mi-a risea cum duchea ei zboarele. Mi-aduc aminte că unoară întrebai ți va zică ghelă, tarmânește. Și voi să spun că voi râdzați apandese? De zați niți, dați ce sprăstiniți cât era, zați apandese a voi. Unul îmi zice că ghelă este mâncare de pătăți. Altul îmi zice că ghelă e mâncare de nu știu care. Ca fi unul avea țea mâncare, ți avea lui care și zicea va și mai sau măsa, eu știu care să da mama ghelă. Aceea era ghelă de ei. Și este imșat, știi, cum o ducheaște ca fi unde apoi și vezi, și lucrează limba și apoi prea galea să lăpsește. Așa este. Și cara, nu învățași armânești când erai mic. Te ne ții mintește că faci adrare când vrei să înveți, ca om mare, să înveți armânești. Ca ei ți limbă, să asculți cântiții și să zburăști cu oamenii, ți zburăsc. Mintesc că pe cântic să înveță mult ghini una limbă și pe mobeț. Acă nu știi mult, ești 3 zboară să știi, va fați mobeț cu ațealii 3 zboară, va lișuț, va le învârtești și va să scos mai multe de ale. Vă bei un cafe cu vârălale, ți zburăști armânești și e cu vârăfeat armână, mă sigur vârăfitor, ți va să înveță. Ți mi-doiește tine că va zică să ești armân, că zburam de limbă. E limba, este educarea, ți va zică de tine. Tot e un pachetă, schie armân. Este de la praxe, mă schie armân cum te învață, schie tinisit, să dar lucru bun. Ghine, este vă le zis că sunt tutituți. Mas li baza și un pachetă tuti, nu știu, eu când o avdu și tu lucrurile meu ți le dar lucrez tu bancă cu bănci, actare și mi-a gândesc de mulți armâni tu lucrurile astea, câteva ori când dai de vreo armân, când am îndoiește că pot să am piste oații. Când pot să am mai multe piste. Poate că noi am dreptate daima. A este așa ți schii în drept totul lucru, schii în dreptul tu bani, schii perifan. Poate și este să nu știu. Suțăi armâna mea. Anda numai ta ai limba, poate să armână praxa. Asta de care zici tine, nu? Poate să armână praxa. Eu mă îndoiesc că oații este un periclu. Că mă sminduim la popule fără limbă. Popule ți chirură limba și mă îndoiesc că n-ai mai mare exemplu sunt uvreile, nu? Ți-a vor un chiro, ți-am și fără limbă. Am avut religia, ți aleapsi de lanță și praxa lor. Numai și religia. Ei și fără religie s-a ligea de lanță. Dar apoi sunt și alții ți o ținura. Vă să spun doar o istorie
Știu că îmi pare că tot zisite este văruară, au aș născânța ani, aflăm un caz mult interesant. Ajunsi la tot de un carte îngrăpsit cu grame arabicheșță și ghina de Iran, cartea țea. Și ficiorul ți-a legat cu cartea, era una carte îngrăpsită de maia lui și nu știa, nu putea să treacă pe niciună limbă, nu știa ți iastiși, de iastiși, cum iastiși. Și până Sony, după ți-a lăgă ani, Arada, la universități, la caucazologie, la armeni, la nu știu eu, la turți, eu ți doua lăgă, nu putea să scoată în cap, nu ducea vărțiva și ajunsi cu cartea asta la Todi. El cu dau 3 zboare ți liștea arabichești, se păru ca Mihan Paraxi în carte, după o dea de la un oaspe iranian, ți scoase toate zboarele ația, le trecu pe latina. Știi, și cartea era îngrăpsită pe armânește cu caractere arabe. Pe armânești? Pe armânește. Și a hurhea după și numa mea este și hiu de hoara țea și ațea. Era nălăhtărsim când îi împetrecu cartea, zici că vă zvârlisescu, nu e năspistepsescu că-i darihea. Maisa a ficiorului estu era armână, era de hoara nânti, zățea cloții tu carte de țisoie, asta e fensu, de țisoie era măsa, era armâni muslimani. A fensu ghina de soia al niciota, una soie mult avzătă de armâni avoți de Moscopole, se smutară de pofuziră Crușuva. Și istoria papsuielui era mult cunoscută și este îngrăpsită în monografie a soiului Niciota. Este de soia lui, el fu singurul ce trecut la islam, să dră turcu, cum zicea toți el chiro, și a fensul andavză că să dră turcu, o vină de acasă. Și atunci el duse și luăm vestă armână de un hoar din muntele Paico, din Ingale Văț, un hoar din Megleniț, de hoara nânte. Ama, muiarea ți îngrăpsește armânește, nu îngrăpsește meglenită. Este mult interesant așa. Și chine, apoi zburăm cu ficiorul, îi spus asta. El știa că țiva de istorie, că zățeană că taha era țiva armeni din Moscova, mă până Sonia era armeni din Moscopole. Și când avză ficiorul care nu știa ții cu el și de eu, el ia turbânează tu Germanie, tora, mulți ani, din ei cu fuziră tu Germanie, slăhtărsi tot. Zburăm cu el în loprotan, zburăm pe telefon, vrăsihate, zbură cu tot, vrăsihate, zbură cu mine și este că zăți, îmi spunea, să știi, că să știi, maia mea, cânta daima născânti cântiții și este era mare ciudie, tu Iran, nu puteai scânță la vreo instrumentul, iar scânță nu avea tare lucru. Maia mea mă cânta una limbă, ținu duchea văr. De-apoi, ea cu fata ei zbura una limbă, ținu duchea văr. Ficiorii tu ți-i petrecutul sculie să înveață franțuzește, că ți-a zis că este mai bună limbă. Și tot așa, avea multe lucruri. Și după aia, până la ajunse la mâncări și îmi zicea, zice, știi că maia mea era una mâncare, ți nu o dravăra altul. Zice, ți mâncare era țea? Mi-a luat pe perchi, le țărgăsea. Și după aia, horia, caș cu dumăț. Zice, eu zici după aia, zice, caș cu dumăț. Alea, o știi? Cum nu știu? Deci, multe dahtări, mai să mâncam mașinel, zice, mă voi tu Iran, nu mâncați miel. Nu, zice, noi birbeți mâncăm, nu mâncăm miel. Zice, ia mașinel mânca, nu mânca altă. Și mult dahtare, multe idei este. Mai el de-apoi, când duchi că este armân, mindea-te-ne una bană întreagă, el știa că este persan. Și de-apoi să află și armân. Fu mult umșat, mult agonia, dusi Crușova, pe-ați-mă cloții legătura cu născânți oameni de Crușova, cu domnul Cardula, de acloții știate soia al niciota, fu mult umșat. Și au hârhit să înveață armânește ficiorul. Oh! Dar știi că te nipistipsari, să îngrăpsești armânești? Nipistipsari, și este că te zic născânță că limba noastră nu se îngrăpsește, e greu te îngrăpsari și iar ți-a îngrăpsit cu grame arabeșță. Noi tora nu vă putem să îngrăpsim armânească de lihia tora. Acolo ne închide chem. Așa este. Așa este, mă putuși cu grame arabeșță poți.
avea drată un sistem mult interesant, tot din grăpsi și un articol te este și cum îți bagă la ăla și la tare, avea băgată ea în stântie lucruri acolo. E că nu are. Este mult greu, nu n-ai vocale pe arăbește, nu duchești, nu poți lidzăța și tot. Am mult umșat îngrăpsit, limba asta atât curată, e tine peste pseare. Știi de ți amași de iu este? E de ți-a multe. De ți-soi este, de soia măsa, de soia fensui, de păzățea din numă, că ți-l avea numă lor era nazerii. Și zice că este nazerii, că noi him muslimani de 100 de ani și avem numai nazerit, dar să ne aducem aminte de veacea noastră religie, Iisus din Nazaret. Și după spunea și ficiorie care sunt și mi întreba și armâna mea, este armâna mea, tu bitisită îmi iară armână îngrăpsește. Zice, bărbatul meu nu mă lasă să zburăsc armânește. Zice, eu nu zburăsc, mă grăpsesc. Și cât se destini că asta este armâna mea. Se afli una călice acolo. Și iară, mă tinisită, ascultă bărbatul. Ascultă bărbatul, am adară tu știi, am află cu lai. Așa. Este în istorie mult umșată. Tora, mi mintuiam, în pare te ciudi, istoria asta tata că nu știam, știi fură multe femei care trecură la altă religie, la strară musulmani? Știi de megleniți mai mulți, fără dau hori de megleniți, se trecură la islam. Și autora cu cartea de la Mghearea este, avem și istorii zburite de oameni și spuse, sunt și născânti istorii de horile ațele, când zic că te Paște intră preftul tu biserică cu Kyrie eleison și cu Allah, nu știu cum, Allah apar, nu știu care țiva. Ațele era chirolul, era Mirilia Otomană, era altul chirotora, câte tricură, cum tricură. Ațeiții sunt megleniți, liții sunt muslimani, fuziră când s-a drală seara de popule, n-am se de Gărția și Turchia, tu 13 spas prehinghiți atunci, 100 de ani, fuziră tu Turchiei ca turță. Și sunt, aflăm tu născânti hori de Turchie. Sunt o răspândiță mare și 2-3 hori, eu sunt tu-ți de adun. Și zducheaște, în dreptul zic, eram acolo și zducheaște că sunt zburau nica meglenită unde eram noi, au aș vreo 15 de ani, inghiți aproape, zbura nica meglenită în scânța uși și zduchea că nu era atât mult muslimani ca alanță. Și de dun cu vârgărie muslimani veniți de idhile locuri din nordul de Gărție, de-aței zduchea mă apropiați, și nu dădea cât mare simasie la religie. Și acolo, mi-aduc aminte că și acolo aflăm un pap, țină spuse, noi unoare eram creștini. Da, și fuchirolul și să-și țără. Dar mâini, doar nu știu, să spunem, nu avem paradigmă de vărâhoară, nu sfeați vărâhoară întreagă. Sfeați vără om, doi, acum este și papul la Iștui Ficior, el singur trecu nu toată soia lui. Și ți sigur că are și de alte soi ți-ar tricotă. Sigura. Doar că zburăm de limbi zburât în casă, avem una întrebare de la Flori Costea, care zice, ții limbi să zburaști la voi în casă. Armânește. Și ninti și stora, așa casă la mama, așa casa oații, tot armânește. Te mirache. Te asta iesa hâtâm șate apriduțările. Ora, tine ne-ai zis că a avut și proiecte cu alte limbi camaniți și maxus limbi fără craturi. Vreau să te plecărsesc cu să ne dăm proiectul ăsta trăvlah, de paradigmă, și țin aproache pe noi și pe alante mileți cu limbi camaniți. Prota Tivlah, îmi pare că zburtu și tu interviul lui, este o comisie, Vlah, vă zic, Vanishing Languages and Cultural Heritage. Li scoase el așa să iasă Vlah. Și
aduna acloții limbi ma puțin zborâte de iuți do dit lume. Și armânească este și armânească tu arada eștor limbi, acă li băgăm arada cu alte limbi, armânește zborăsc cu mult mai mulți. Numărul de zburători armâni este mai mare ca la alte limbi. Ideea este că lipsește să le băgăm acloții ca să le ținem, asibă vără țiva să dară vără să scoată vără carte, să dară vără studiu, vără limbă, este mult mai ușor să le aibă, că acolo sunt cu video adunate, scutem zboarele pe armânești și de-apă băgăm și le trițem și pe anglicești, ta duchească și altul vârții, nu este armâni, nu știe armânește. Sunt multe, avem material mult la armânescu, avem nica materiale nu adică sim să le lucrăm, nica avem oameni ce așteaptă să le petrițem și noi nica nu himetim. Și va discutăm pentru să ne va le dăm cali. Îmi pare că tora nica este înclis partea aceea cu armâneasca, ca când le dăm cali să le dăm cali la tuti. Tora, limbile este fără crat au tuti trec pe idiul fenomen, îmi pare. Bine, tora este și să aleagi în cheamă și cât perifanie este ca să o mileti de ți este. Mas avem văr miletiți este mai perifan, atunci bagă mai multă zori pe craturile eu suntu și ies mai gine trumigdani. Ma să țină în cheamă este mult greu să iei perifan, că este dai mă ațeții sunt mai mulți, își pizuiesc cu ațeții sunt mai puțini. Și atunci aici să mă puțini, minduiesc că nu e ghini, poate e mai ghini să trecem de partea ațelor ți sunt mai mulți, și acolo ți schiare lucrurile. Acolo chiar vine cheam perifania și acolo ți țalași limba, poate nu e ghini să zbură mașini, ți va navde, ți va zic, nu ne duchesc cu... Și aia este problema, minduiescu, știi? Mas nu avem mai este problemă, atunci vă schimb, vă trecem mai ușor peste tuti. Și azi putem să nu o ținem, mai este importantul. Vă să avem mai este perifanie, vă să avem mai este perifanie. Și este și niheam una minduiare, niheam ca optimistă de noi, tațea care limbii cu șmapțeni zburători. Are. Mai este nu lipsește să nu zicem tora him, tora mihara, him, tilia haraua, him, nu him, tilia haraua, him, lipsește să ne aluntăm niheam. Ca fi bârnu ți treații, să stingă zburători, să fug ații zburăscu de lihia și care ar rămâne de înapoi? Rămânem noi și lipsește să o ducem ninte. Ma ca și noi o lăsăm de înaparte și o spenzurăm, limba țea să drăm. O lăsăm să ducă schiară. Vizuma este fenomene vizuitul America de Sud, la o populație de indieni locali de acolo. Era mult puțini, nu știu, nu mi-aduc aminte, numărul era, îmi pare, 300 de zburători, au aș vreo 30-40 de ani. Și de ideea că ei era, nu știu cum, altă soi ca lanță și că vrea să dar și nihem turismul toți ele locuri și le zice secret. Le zice, vă ajutăm, vă băgăm tu rezervat, cum bagă ei. Și acloții care sunt, nu plătesc cu taxe, nu fac o țări, dar să-l da nihem ajutor. Și vă intrară cu limbile tusculie. Ești de 300 cât erau atunci, tora sunt uivar la vreo 3.700 de zburători. Cabaia. Poate să se alăxească tot asta, ama ca să se alăxească, vă să dar ceva, nu poți șeza și smutrești. E adrară ceva, saluntară și luar locul acela, ghinația era, și tora este că practic un loc turistic, nu este caftă zbânează cum bâna un oară, ama ghine că nu poate să țină de pășețe. Țin grea cât este că își țină limba. Și crescură cabaia, crescură cabaia, că ți după este și dar și ca modă și le se pare și țim și este, ea va mi duc și eu de partea aceea. Noi o ducem mai este fenomenul antopstrie la românile de Timoc, vlahii de Timoc, care nu știu câți luarea hântă vreare luară de noi, când o iavzi, ei toți vă spună că sunt armâni. Asta nu zburăsc cu armânești, zburăsc cu limba română, ama ei și aduc o minte vârioară, sigură că era armâni.
Vor schibar mâini, vor de toată inima lor schibar mâini. Doar ți la drum. Da, gini că vor, ți pot zic. Așa este. Asta Are știi șahtări. Are șahtări, are șahtări. Asta nu știam. Asta e ticudi. E și mi ciudusii prota și când dacă ți-o un simță că și când îi spunea că ți-ei asta el ormân, n-avea niciun legătură cu noi parmânile și ți spunea, zicea, mea că mi-arisește țel cântic. Am zis, mă, țel cântic, nu e armânescu. Am mult umșat este. Că vor să afle legături, vor să vadă legături, vor să... Chini, tărăți să drăm. Nu, este una paradigmă bună din noi, că noi le avem și câteva ore le greșim. Așa. Mi ciudusi multu, că este altă catastase și altă paradigmă cu limba irlandeză, cât putură de o xana adrară, xana adusiră tubană, amagine în greacă și că limba irlandeză este și limbă de Uniunea Europeană și tutti documentele, tutti cărțile europenești se va le treacă pe irlandeză și asta este un lucru salami de una limbă. Ghinima, până să ajungă acolo, va mult lucru, nu? Eu mi-aduc aminte când în permitusea Maria de Puci, care ajută cu domnul Vasile Barba să-l chiro, adrar băgare limba armânească ca limbă mică, zburâtă tu Uniunea Europeană, tu la Consiliul Europei. Și de Puci ți era catalan, îmi spunea cum Tumțea când catalana nu era precunoscută tu Spaniei, ei se aduna acasă de unde alantul și învăța nițile armânești, catalană. Și era azi, ne adunăm la mine, toți nițile aduți sâmbătă la mine și vă dau o năpită și vă zburăm catalană. Așa o mutară limba, altă soie nu v-au scutea în buvete. În care vă zic că prota hurhi de la ei. Și lipsește, de la ei a hurheaște, de tine lipsește să dai cioarele, ți aștept să zină altul să zică n-acă vrei să ajut. Nu vă zină văr să zică așa ceva. Tine va să te muți și să grești și să spuni, este, voi să zburăți cu voi să bagă acolo, voi să bagă în apă, arte cât să nu. Zărâne i-am ștră Atlasul Balcanic, si l-aveți adrată. Este Atlasul Lingvistic Balcanic este un proiect adrat de Universitatea de Sankt Petersburg cu Universitatea din Marburg, din Germania. Și bine, acolo are mai multul este pe limbi slave. Ei luară zona Balcanului și mai multul limbile slave din Balcani. După adăugară crescură în heamă și băgară și în scântii dialecte gărțești și băgăm și armânească acolo. Și tu Atlas, eu adrai dialectul de Turcia Crania, de Gărției. Avem și zumă cloții zile Arada și luăm, adrăm zboarele, fețim mult lucru, fețim acolo. E și una carte te este, de Graiul de Turcia, mult umșată, așa că pe limba rusă. Băgar mare zori rușii ți se drămtăra. Și pe rus. Gine că e și că vizi un paradigma cu ți îngrăpsește pe una limbă, ți pare te ciudii și peste 100 de ani mea că ți o află nipotlu, strănipotlu cu lingviștii și achi găsește care este istoria taifei, așa că nu este lucru chirut. Nu este lucru chirut, sigur, așa noi va să filisim acele înregistrări la drămocloții, va le băgăm și tu ai tu proiectul Vlah, ți-l avem tora. Ți-l luari tot ditora, nu luam eu. Mălături, ea eram eu. Și că zic, tora de limbă, Turia, eu avui mi ciudusi mult. Față mult mă beți cu oamenii de acolo de Hoară și preftul din Hoară, domnule Artur, ne ajută mult și aveam și un picurar, Sterio, mult ne ajută și el și mi-aduc aminte că zburam cu Sterio, cu picurarul și îl întrebam de oi. Cromele de oi, cum zicea cu coarni, fără coarni, cu ahtare. 3 zile Arada al stuhinai mărat lui om, cu câte întrebări aveam și după 3 zile eu aveam căpăită de întrebări. El, cum să spun, eu ziceam ți turlii de oaie este și el unul îi zicea zborul permânește.
Și după 3 zile zici, oi, doritora bitisim, a scăpăm lucrurile astea, eu zici, cum mașa hânti? Zici, cum mașa hânti vrei? Zici, câte are? Are nimic, acum, vă spun și alte. Așa că îți vezi că limba este ca de lihă mult ovută, maș că le greșim noi zboarele. Așa este. Și să nu le greșim, să le aflăm iara, este, cum se zice, este ca iți limbă, ți vrei suțini. Este cu idiul copus, ți adrăm, te angricheaște, te frânțește, ca fi un ți știi, ți limbă xană știi. Că știm toți că andan numai te zburăm 3, 4, 5, 6 meși, dar apoi ne este cam azori ta hurhită. Ama de apoi nu se gărșesc cu 100% de lihia, nu se gărșesc cu zboarele. Ele îi va armân tu vocabular pasiv și lipsește să le aducem iara tu migdani. Așa este. Adrași lucru știi ti fimiridă. Ti prota fimiridă desi nu mi-a alătăsescu. Zâni ti acel proiectul. Ața e de mult. N-au 6 ani cu un cusurin de-a meu, cu Jimmy Bara. Scoasem și el lucrat o presă, atunci am o efemeridă românească. Eu eram la radio atunci și scoasem o efemeridă pe armânește, armâna mea, îi zicem noi atunci, și scupolul nostru fuga efemerida se bă îngrăpsită maș armânește. Și de poduchim că era prota efemeridă ieșită tu României, îngrăpsită maș armânește. Și era mult Aveam un pic de mare cu efemerida aceea, că se tot lipsea să aflăm părați, să sputem, nu fulișor lucru. Am avut și un lucru mult umșat și ți merisea era că adunam părați de la oameni să putem să scutem, de la emburi armâni, și băgam și un turlii de reclamă, îl îngrăpseam pe efemeridă. Și afla efemerida oși născând să meși și mutream și mi-i duseam de ce am mutrea cu modram. Aveam unții vindea ceante. N-ai mă bunele ceante, mă vrei să fugi, iuva, să priimne, iai ceantele, este cu tine. Și după alăgam și la serile armănești, să dă atunci unul altul mes, îmi pare să dă serile armănești și alăgam la serile armănești și adram caduri acolo și băgam caduri și spuneam care cântă, care fu, cum fu. Era mușat. Aveam adărată și un nică de-ațea parte, eu îngrăpsea ca să un ai mulți, tine potlu, tine poata, te lali, te aftare, te hăbări. Am fost mușat. Cum v-a lepsit, cum s-a îngrăpsit, că și asta este una temă. Ațea o lepsim ghine, lepsim dauliturile de îngrăpsare. Și atunci zisem că noi nu vrem să împărțăm armâna mea, noi vrem să o adunăm armâna mea. Și aveam năspânță care vrură să îngrăpsească tu efemeridă, și mă zbăgăm cu nătilda și ca pe limba română și așa. Alții care ziseră că nu vrem maș cu năjă și cu lăjă și cu care. Și zisem bine, doar avea îngrăpsim ca să fie un cumva. Și le băgăm dauliturile, îngrăpsim mica de protul numer, dauliturile de alfabete, și aveam articole și așa. Și zicem, mai este, vă adunăm de adun și azi vedem, eu vă scaftă mă mult și care vă mă mult, ți vă se strumigdani. Pentru soane ghine, nu ținum și atât multe efemere dacă nu avem acum putere cu părazie. Am peți-mi nici-am pide mă cu ea. Tine cum ți-a lipsești și îngrăpsarea cărțile eu a predusești Robanlu și Nicula Mireruș. Asta e din ania nemalișor. Fu îngrăpsarea cu care eram învățată de la radio când lucram și îmi pare că este nemalișor. Este un îngrăpsare ce oare prota oare o vizum la boiagii, la 1813 gramatica al boiagii, cu năjă, lăjă, șahtare și sâhă, tâsă. Îmi pare mult ușor și toți armânii nu bănează maștul României, bănează și în afară de Românie și atunci este mult mai ușor să îngrăpsești cu sâhă și îți duchească omul că este șă, tâsă că este ță. Și de-apoi nu am problemă să îngrăpsesc cu și altă soi, maș că mi-ai intra, este mult tu mână, zic așa și așa mi-i învița și zici ghine și vă sărmână. Mi dorește ca în greacă... Zi. Mi dorește ca în greacă să aflăm să luăm una pofa și să alegem una turlie.
Αποφασίσεις luară să drăști în 97 anului eram bitula și s-a adunat acolo din mai multe craturi, ermâini și s-a un apofasite un alfabet. Gine, de fapt, nu futi un alfabet, să aleapsi un alfabet cu două variante daima, varianta șcună, tilda, șcună, și cu tăsă, șcuță, cu coadă. Și pentru Sony este, nu știu cum zic tora, ania îmi pare că este o fâra hântitilde și este malișor, te îngrăpseare și malișor de știi computer, știi tot. Îmi pare că e mult malișor. Bine, azi poți să dar cu computerul ți vrei tine. Am azi voi să îngrăpsesc cu agonia, ania va înghină mult malișor să îngrăpsesc cu tăsă și cu sâhă, câte nu... Poate nu le aflu ahât agonia, tu te află tineriu una și una, tu laptop, tu telefon, tu ahtare. Și apoi se pare că în greacă mult și că armânii ți bânează doar bine și ei sunt învițați cu aceste turlii din grăpseare ților de gărții, poate să le ienă în mihiam malișor, dacă ei tora vă streacă și alte turlii de grame, la tinicheșță, nu? Din Macedoniei sunt învițați să îngrăpsească și atunci cât nu neama și mă largă. Ama nu am ceva contra mă va altul vâr să îngrăpsească altă soie. Nu am probleme. Ma să stuchească și se barmănește, bravo. E mult gini. Zăsești niheam știi lumea armânească de tot Balcanul. Mi-nduiesc că știți mult gini emtini te de cal, tațea că ordinat mult cum o duchești lumea armânească de Balcan. Este armâname. Acolo eu armâname, este armâname. Când ne-am tuhorile armânește de gărție, nu ducim acasă. Când ne adunăm cu oaspeți de acolo, nu ducim acasă. Idia tu Macedoniei, tu arbeni și idia. Eu ți doi eu are armâni, n-ai cum să nu te duchești acasă. Mă să duci acolo tuhorile lor, tuhorile eu sunt tu ei. Și acă sunt cu hor de câmpu, acă sunt cu hor de munte. Mai eram tu câmpul zățeam nengăsere, se este hoara prusoceani, hoara armânească pentru Sony. Nu este de pânzeană tu munte. Am cu oaspeți de acolo de prusoceani, ne ducem acasă. Eram acasă. Și are acolo, are mulți oameni duruți, eu ți două are oameni duruți, are oameni ți zburăscu, oameni ți dorti armâname și pare că este în greacă. Ți cu harau se adună, cu harau vor să cunoască și alți armâni, cu harau zburăscu. A este armâname pentru Sonia. Care nu vor schibă, nu vor schibă. Și nu are țiva pentru Sony. Are, mă țis la drămtora. Ca fi un lipsește să-și află calea, Mindescu. Mai avem una întrebare. Aveți minduiare care mes v-ați zis în Macedonie? Mindescu că era zborul de părăstusearea de carte. Nu știu, vă dăm hăbare când o vă schibă. Lipsește să vedem câte și Cornelia vă zină și lipsește să ne îndrăzăm programele și lipsește să îndrăzăm și cu oamenii de acolo, să vedem când o putem, când o sui diseaște n-ai magini. Ama vă băgăm hăbarea, vă băgăm pe Facebook. Iți loc vă să drăm părăste seara, vă să iasă hăbarea pe frânza eroilor spăsiți. Tora de oară știi de si va si bămaș un că să bădet Macedonie, ima multe i nu știi aici. Nu știu aici. Eu voi să dar Scopie prota, că pentru Sonia este așa. Am de acolo de Scopie sigură că putem să ne-am și alte locuri. Vă vedem și cum sunt dreazii, care în aproache, care în călisește. Așa este. Fații, tațea că este, cărțile astea sunt o Desimasi, și fații l-avem toți. Acă putem și să nu le dipisim a fații și să văsim trei frânză. Tot este imagine de țiva. Așa este. Maria, noi ne apucăm tora de bitisită și ca fioară, tu bitisită. Tricuri, ni-am chiro.
Tricou honea, este un lucru bun. Tricou. Ca fiare tu bitisită, avem trei întrebări scurti. Prota dial este, știu, cam azori titini, desi un zbor armânesc cu ține mai mult țarihari. Aia să-i dai o întrebare greau. E o întrebare greau, că mine toate zboarele mele resesco. Am pot să zic că am, știi cum zicea unor un tetă de el, ne poți ghina, ca oră ghina cu câte un hui, ca vacanța avea câte un hui. Și eu am așițe, am chiroș, tora, nu știu, mersesc cu multe zboarele astea care îmi pare că pe alte limbi va multe zboară ca să le trăiesc. Zăți vă zic, când vă zic, acela este hoparda. E hoparda te jucare, e hoparda te lucru. E alte zboară care, nu știu când, da, este, vrei să adare cam sănătos vreo lucru, știi, ghiotaha. Ghiovine, ghiotaha vine. Nica mala, nu pe stipsești să iuva. Yeah. Și dacă tări zboară Merisescu, îmi pare că e cam multă sare și chipero, cam. Tele zboară ți-au un estimat de nihe mahoria. Așa îmi pare. Așa le duchesc cu tora. Mas mi întreg peste vârstămână, care știe altul să-i văd să spun. Tora îmi vine întrebarea, Gini, ai vreo expresii? Ți multă țarihare permânești? Am multe. Am multe care merisesc cu... Tora mi luași pe din apandica, nu știu. Are ți-ale vechile, ți spunea măile, ți le zicea... Nu știu, tora nu e niciună să spun... A intecnească. Sigura. Asta fu de la mine, ma tora îmi vine întrebarea. Tățea că și-o mi-minduiam la cât zori este câte vreo să streți pe alte limbă, zboare și expresii și căi. Astea sunt mult de cum este ația limbă. Sigur, sunt de minduita popului ațel. Mea că ziceai un popul fără limbă. Limba este minduita popului. Masu chiar limba au chiar și minduita? Turlia de minduiare. Mentalitetul. Tățea că... Niheamă zduții. Tățea că zboarele ți le uflisește și ale să-ți arată lumea de ună turlie. Și tățea, când îți vrei să n-ai mai multe limbi, le vezi cam complex tuti. Da, asta este o întrebare. Și mea și la asta zburam cu Cornelia, că ea născând ori când încrăpsi cartea, ca să spun doar tâmbare. Cum vă zicea tâmbare pe anglicește, nu știa zică și atunci a zis multe zboară ca să chicăsească omul, că e una ca ție astea ți-a tâmbare. Și eu când o ghivăsidi, una aradă ți-o avea încrăpsită ea acolo, bă, că e un zbor, tâmbare, își dure. Și te-ți ca fi una limbă și are țiva ei acolo și masu chiar de po chiar țiva și cu limba. Duc de mai multe ori că poți că noi ananghi de hânti exigisi tața că permânești când o aduți roile spusiți ai zborul în dreptul. Fu de mai multe ori este când sunt la lucruri de este ți iau din casă, ți sunt dip legate cu bani armânească, multe ori, fu mult ușor. Plăscănești să zbor lucățel este și dori. Luai. Acolo. Și cură și malișor textul tătea. Cură, da, e de normal, că ți-l știe, ți-l este. Și noi zori, nu lipsește să zic eu tora, mă să zic eu paplu și băgăt în bară dusi la oi. Tine știți ea tâmbare, nu prinde să spun un paltul care era lungul până de pade și sfățea și avea și mâniți și nu avea mâniți și era așa tare și n-are noimă. Și asta este o experiență de apriduțarea tu altă direcție, dar radă lipsește să bați mai multe zboară când o aduți pe limba ta, tățea că așa, tu este situație avu ananghi Cornelia de mai multe zboare pe anglicește, știni de mapțeni, tățea că direcția era dit limba engleză, anglicească pe armânești, ama cultural, direcția era de cultura armânească câtă cultura armânească. Așa este. Asta este, nici am o experiență diaforă de cum este de radă, de apriduțere. Așa este.
Mm. Tora până mi torno la Alanti dau întrebări scurte, mai avem una întrebare de la Flori, care zice așa: ți-aducere aminte ai de la parea pilisterlu Protlu Bârnu? Așa te aducere aminte. Eram nica de când s-a mintă Pilisterlu, de când fu pătizat Pilisterlu, după cântecul Pilisterlei Pilister. Fu mult umușat. Nu pistipseam că acel lucru, că era ca a hurhi ca a jucare, și că haide să ne jucăm și scântăm și jucăm și... Și nu pistipseam că va stăna hânța ani. Mi hârsesc multul, că aflu că nica este și sunt bărni și cunosc cu ficiori tineri și fete care zic că sunt la Pilisterlu, care nu aveam accès, poate nu era fapt atunci când a fărhim noi Pilisterlu. E mult umșat fu. Și cum ne adunam și mi-aduc aminte când ne adunam, vreau să ne alăxim pe armâneaște și nu aveam cum să ne alăxim armânește, ți să adrăm. Și zburum cu Irina Nicolau și ne zicea Irina că prinde să ne alăxim blișora și țițitora, adică țiva vă băgați. Și era mult perifain pentru Sonica aflăm și să ne băgăm ația listranie cu fustăni lăi, cu bârno roșu, cu fiorii cămeașa albă. Eram șat. Și nici cântai? Atunci... Cântam, nu mi întreabă, nu am boațe. Am cântam aflății, nu-ți duc. Aia este futi, mine futi, vadelichia, eu nu am boațe, nu pot să cântu. Bine, am și cu oaspeți și cu actare, cântu. Nu este de scenă, zic. Am la Pilisterlu și este eram șat, că nu că jucam, am și cântam armâneaște. Și ținea era că noi vreau să le ținem ațele vechile cântițile alăgam atunci. Vechile jocuri și cântițile, să sputea, și fără armonică. Mai aveam, Costel Farmazon era cu ațea nica muzicuță, cum bea și armonică și actare, o hurhită. Nu pare aveam multe lucruri. Amaniții nu vreau, mai mult era boațea și boațea e imșată. Eu am văzut în nunți armânești când eram niecă. Nu le-a cățai eu cât mult, mama mult nu le permitusea, cum le-a cu boațea cântițile în nunțile armânești. Și ația le au, și ația vrem să scutem noi. Gine, de-apoi au de-adăr nihea modernă, de actare. Gine, tora ca fi un cum o ducheaște. A mâine îmi pare că ația le vechile cântiții prinde să le ținem. Ația le sunt zic eu că ația le spun sufletul armânescu. Sigur, nu vă zic că nu vă să gărșești să-și nu la și modernul tora. Poți să înșnihi amă modernul, amă să nu le stopăm de pe șațele vechile. Să le ținem șațele, că sunt șate. V-ați văzut în fustane n-au șată, am vă țin și fustanea de la Maia, nu? Sigura. Paradigma mult bună, așa este, nu putem să larcăm tuti din oară. Ația le ți furăm șate, amă cam vechli. Și cu iholo este tot un mobeti, tațea că... Idica. Iholu vechiu. Iholu armânescu, eu nu vă ziceam iholu vechiu. Vă ziceam iholu armânescu. Doar să alăxim mult. Sigur că omul când duci la nuntă va să însară cu cicioarele până de dăvane, cum zicea papul, nu? Ma să însăr cu cicioarele până de dăvane, câteva oară poate nu poți pe altă turlie. Muzica se alăxește de cum fost de loc. M-am duci tu Macedonie, vezi că s-aproache niheam de locul de epirul de actare, este altă soi cântă. M-a te dus tu locul de Macedonie, altă soi cântă. Să aleg niheamă. Și mi-ndescu că și-auații, când vine rătul Româniilor, altă soi de cântare. Fugirtul alte locuri, lor altă soi de cântare. Mă-ți fugiră câtă vărgărie, altă soi uși țără niheamă, ca vărgărești să duseră. Și le dai niheamă vără nostimadă de acolo de-a locului eu ajunsești. Vizuia este și la Grecia ce ajunseră tu Rusiei, paradigma. Ți-ai gres fugis tu anghe după polim, atunci cu andarții și cu este. Și duși iuvatul Rusiei, vizui un eventul eram, nu știu, de ani 50, 60, vă zic că avea vărghenghiți ani acolo tu Rusiei, și era un parei de greci cu cântiții gărțești, ea zicea că zbura gărțeaște, amadra cazacioc. Să avea drată cazacioc. Este astea și să lăxește, n-ai câtă eu.
îmi pare că pețea calihim și noi, nu făceam, nu him altă soi ca alță. Vai este una de afurau de lumea românească, zicem, de Balcan, vai hari Vasileiu, i holu este niham ma apropiat de țiera niham maninti. Ma savzel cântisli vechli al Thanazi Iurgheța din Macedonie, Văzducheșță, gațeali cântiții vechli, gațeali valeavză cu idiul Iho, valeavză prosoceani, valeavză seres, valeavză bănghios până tupindu, idiul Iho loavză până tusoni, nu? Gili poate nu tora una, ama tot și-o aduți și îl ducheșță că e de acolo, de-a locului. Tora, asta tot este o întrebare niham spontană și din apandica. Deci e un joc țin naima mult țari hari. Un joc armănescu. Un joc armănescu merisescu tutii, ama mult merisește tora nu știu, vă me vărghească în scânță, poate nu e armănescu, ceamcul merisește, că e joc de bărbați. Yeah. Am al vizuit jucat de mulieri, ghinitora, așa. Am merisescu și ațeali, nu știu cum le zice numai tora. Valjoț și pe stau în zăutul livade. Yeah. Nu știu, jocul nu știu cum îi zice. Niham ca disamiotis ama nudeli, numaș, da, ca disamiotis, e. Ceamcul este un joc mult îmi pare mult interesantu, ama nu lipsește mi scaftul niham multe informații tra istoria lui, nu știu diuhini, ama mi pare mult interesant tăța care e pe mulți timp. Este niham niham mazori, ma spozăți niham mazori. Este niham balet, ți-l adară pe listerul cu mai multe șgleate, este niham balet. M-ați te dus tu hor și tare, vă vedeți că el adară mai lișor, mai simplu. Acel doar masibă suțata de jocuri de hoara țea, vă adară iar acel balet. Ama oamenii de hori nu joacă mult greu. Joacă, nu greu, complicat, nu joacă mult malișor joacă, ducești să nu au multe jgleate, nu au așa spații, ca este, nu sunt totuși jucători tu în hoară. Dar apoi avem suțatele și niheamă, tăsădară, niheamă șapte spectacol și tactare, e altă soie iese. Așa este. Dar dacă zburăm de joc și de muzică, mai avem una întrebare de la Maria Culiciu Cărciun. Ți-adrăm când o caftă duneaua la numtă cântiținăi, mași cântiținăi. Nu mutăm și puțin. Apandize mult din apandica. Nu mutăm și întrebarea asta cu nunta. M-am scaftă la nunta ta, vără cântițiți, nu te arisescu, nu le dai. Fații... Cântițiți arisescu. Așa este. Fații, niham și slimisticăm, minduiești. Doar să spun, este îmi pare că și cu muzica și cu cânticul, cu jocul, este ca fi un cum le are Hari. Poți limintești să poți bazi de samba, ceam cu și care știți altă soi. Poți le bazi iți țăva inima pentru soane. Dar întrebarea este când o bazi un cântic văr joc și zici că este armănescu, hai de sib armănescu. Că m-ați bag eu un sambatora și să zic ca și cânta paplu tupindu, nu vă mi pistipsească văr, nu? Așa că e mai bine să ținem așa niheamă isapă, să ținem calea ți-a în dreapta, să nu ne chirem dip. Amatora sigur, vă să iasă aici simiți și ai zic că ți vrei tine, tora, vă să armânem tot ca papa, ne vă jucăm, tot, vă să nu him niheamă moderni. Și vă străți niheam și mai modern, ți să adrăm. Așa este, va tot nouă zică. Care va mai modernul, poți să dar mai modernul, mea, Dini Trandu, tu America, are băgată și rock and roll pe armâneaște, nu? Ama el, zic că e rock and roll pe armâneaște, nu este muzică armânească. Pe armâneaște poți bați multe. Și cât nu pentru Sonia. Iți muzică te arisește, cât să nu bați, mă vrei. Este și cum este și cu cărțile. Fații le aduți pe armâneaște. Așa este și cu cântițele, aba cum zicești
Najma mult greacă să nu te greșești, că nu sunt tu armânești, am apos libas pe armânești, este sigura că nu Ei libas scarzi. pe armânești, ei le lașe și cum sunt, și ligioța și cum sunt, și nu tu mșat, că nu, cânticul și cioclu sunt daima mșate. Așa este. Doar ajung și la deftera întrebare scurtă din lista noastră tubitisită. Deci e una măcar armânească, ține mai multă țari, Hari. Ei, cum? Piperchi țărgăsite. Ațale de care... Ațeale, cu ghelă. Cu ghelă, e. Ațale de care zățea și ficiorul aestuții și află mai armână după ahântul chiro. Și desi ai vră cântic armânescu ți sari, Hari, tot zburam de cântici de muzică. Și asta e greu, asta e ca întrebarea cu zboarele. E. Poți dăs mai multe. Poți zic mai multe? Yeah. Toate cântiste piroteți meresescu. De horli de epir. Horli de epir sunt toate ale de pindo. Și de pindo sunt armânii de veria, de proia, de toate horle ațele, tot de pindo sunt veniți. Ațele meresește mult clarina. De cum cântă Viriane, cum cântă Pervuliații, mă risește mult. Și am un cântic ți mă risi, da, e mult, este un cântic al Iorgu Maneca, pe Măgula înaltul. Îmi șați cânticul... E și Lovzei când cunoscum cu parea de veri, au și mulți ani. Și atunci îl cunoscum și Iorgu Maneca și atunci am zis prima oară cânticul la el. Și băna papu atunci și mi duci după țin vizum cu Viriani, cu Stanța, după eram în București cu ei și mi duci la papu după și îi zici papu, zici, era parea de veri, și îi spui cum, acși. Dar nu scârtească. Și îi spui cânticul ăsta, ți-l cânta Iorgu. Și papul o ascultă, zice, nu-l zății genie. Ba, multul loguniusește, cam pregalea, cam așternut. Și după zburâși cu Iorgu la telefon, să chicăsir, vârghin, cheamă, că nu-l zățea genie. Cam așternut, și ania tora îmi pare că este așternut, dip așternut și mșat cânticul, ama. Este mult mșat cânticul. Este îmșat cânticul și este îmșat și cum îl cânta el, cu boața și cu... Avea unul boație, ticiu de unul din ai m-am mșatele boație de toarmă nami. Poate n-ai m-am mșat, vă zic eu. Haristo, Maria, că ți lași ahântul chiroș și ne tricuși pe toate locurile astea și ne dusești ahântii istorii îmșati. Nu mi-așteptam, mă învițai multe. Empty armonii muslimani, empty cântiții, empty jocuri, empty apriduțări. Și mi hârsescu că vinișa și cu minduiarea asta că spate, că lucrurile nu sunt ochirote și că putem să adrăm multe. Sigur, da, putem să adrăm ceva. Cât chiro, cât him sănătoși, bănăm, putem să le adrăm toate. Haristonica noară și Haristo și amutritorilor care și zără cu nenica ună seară și zoia țigini va ne vedem cu alt mobeti, cu alt oaspe. Haristo multușio și noapte bună tuturor și nu greșiți, țineți armâna mea și zburți armânește. Seară mșat. Seară bună.